Bună! Eu sunt Miruna și bine ați venit la Human Habits. Ăsta e episodul numărul 5 din seria Profil de regizor și astăzi o să vorbim despre un regizor remarcabil, Xavier Dolan. Vă reamintesc că am făcut un playlist pentru seria asta ca să vă fie mai ușor să găsiți toate episoadele în ordine. Ca de fiecare dată, o să încep cu o scurtă biografie ca să înțelegem contextul regizorului. Xavier Dolan Tadros s-a născut pe 20 martie 1989 în Montreal, Quebec, Canada. Mama lui e canadiană, iar tatălui e egiptean și când Xavier avea 2 ani și jumătate, au divorțat. Când avea 8 ani, era hiperactiv și a fost trimis la un internat de la țară din Quebec pentru că mama lui nu reușea să gestioneze situația. Nu i-a fost deloc bine la internat, așa că și-a găsit refugiul în filme. Xavier a lucrat ca actor de la vârsta de 4 ani. La 20 de ani a făcut primul lui lungmetraj pe care l-a scris, produs, regizat și pe lângă toate astea în care a jucat și rolul principal. A încercat să obțină finanțare pentru filmul ăsta, dar n-a primit nimic de nicăieri, așa că l-a făcut exclusiv din banii lui puși deoparte. A început să scrie scenariul când avea 16 ani și a spus că povestea e semi-autobiografică. Filmul a avut premiera la Festivalul de Film de la Cannes, unde a câștigat 3 premii și a fost aplaudat timp de 8 minute în picioare. Și din punctul ăsta a început cariera strălucită a lui Xavier Dolan. Filmul a fost scris, produs și regizat de Xavier. Pe scurt, e vorba despre Hubert, un adolescent care locuiește împreună cu mama lui, Chantal. Părinții lui sunt divorțați și chiar dacă locuiește în apropiere de ei, este complet absent atât emoțional cât și fizic. Pentru că e clar că nu știe cum să fie un părinte ok, așa că preferă să se prefacă că nu e părinte deloc. Relația dintre Hubert și mama lui e foarte complicată pentru că ori ajung să se certe teribil, ori sunt foarte afectuoși unul cu celălalt. El își dorește foarte tare să se mute singur, dar trebuie să fie major ca să facă asta. Așa că între timp își găsește suportul emoțional de care are nevoie în relația cu cel mai bun prieten al lui și cu una dintre profesoarele lui. Relația dintre Hubert și mama lui începe să se schimbe în momentul în care Chantal o cunoaște pe Hélène, mama celui mai bun prieten al lui. Din distribuție fac parte Xavier Dolan, Anne Dorval, François Arnaud și Suzanne Clément. Filmul a fost scris, produs, regizat și montat de Xavier. Pe scurt, e vorba despre Marie și Francis, 2 prieteni care sunt convinși că prietenia lor e indestructibilă. Viețile lor se complică și relația lor e pusă la încercare în momentul în care cei 2 îl cunosc pe Nicolas. Din momentul în care Nicolas intră în viețile lor, Marie și Francis se luptă amândoi pentru atenția și dragostea lui. Povestea e inspirată din filmul lui Woody Allen, Husbands and Wives. Din distribuție fac parte Monia Chokri, Nils Schneider și Xavier Dolan. Filmul a fost scris, produs, regizat și montat de Xavier. Pe scurt, filmul urmărește relația dintre un profesor de literatură și iubita lui. Acțiunea se desfășoară pe parcursul a 10 ani de zile și toată treaba pornește de la faptul că profesorul îi spune iubitei lui că își dorește să facă tranziția spre a deveni femeie, pentru că așa s-a simțit dintotdeauna. Și chestia asta sigur că nu e ușoară pentru niciunul dintre ei, mai ales în momentele în care se lovesc de furia, confuzia și ignoranța celor din jur. Din distribuție fac parte Melville Poupeau, Suzanne Clément și Nathalie Baye. Filmul a fost scris, produs, regizat și montat de Xavier. Pe scurt, e vorba despre Tom și Guillaume, 2 colegi de muncă și iubiți. Guillaume moare și Tom pleacă în orașul lui natal, unde urmează să aibă loc înmormântarea. Ajuns acolo, Tom realizează că familia lui Guillaume nu știa nimic despre el și despre identitatea lui sexuală. Scenariul e o adaptare după piesa de teatru cu același nume. Xavier și Michel-Marc Bouchard, autorul piesei, au scris scenariul împreună. Din distribuție fac parte Xavier Dolan, Pierre-Yves Cardinal și Evelyn Brochu.
Filmul a fost scris, produs, regizat și montat de Xavier. Am mai vorbit despre filmul ăsta în clipul despre filmele mele preferate din toate timpurile, pentru care o să vă las link în descriere în caz că nu l-ați văzut deja. Pe scurt, e vorba despre un adolescent care trăiește împreună cu mama lui, care îl crește singură pentru că e văduvă. Cei doi au o relație complicată, care de cele mai multe ori e într-o extremă sau alta. Momentul în care vecina de vis-a-vis intră în viețile celor doi e foarte important pentru că ea e singura care reușește să îi echilibreze. Ăsta e cel mai apreciat film al lui Xavier Dolan. Din distribuție fac parte Anne Dorval, Suzanne Clément și Antoine Olivier Pilon. Filmul e scris, produs, regizat și montat de Xavier. Scenariul e bazat pe o piesă de teatru scrisă de Jean-Luc Lagarce. Pe scurt, e vorba despre Louis, un scriitor de 34 de ani care suferă de o boală în stadiu terminal și decide să își viziteze familia după ce nu i-a mai văzut de 12 ani. Louis își dorește să repare lucrurile care trebuie reparate între el și diversi membri ai familiei lui ca să moară în pace. Doar că are parte de o dezamăgire cruntă atunci când realizează că oamenii din fața lui, chiar dacă au niște fețe familiare, sunt niște străini. Nimeni nu ascultă cu adevărat și nimeni nu comunică real, așa că rămâne de văzut dacă lui le va spune sau nu că e pe moarte. Xavier consideră că ăsta e cel mai bun film al lui și eu pot să zic că sunt de acord cu chestia asta. Știu că multă lume consideră că ăsta a fost cel mai prost film al lui și oricum majoritatea criticilor sunt de aceeași părere. Personal mi se pare o prostie atât de mare că efectiv criticii și spectatorii s-au supărat ca ciobanii pe sat. Și aș vrea să explic foarte pe scurt de ce cred eu că ăsta chiar e cel mai bun film al lui. În primul rând, povestea e clar că l-a atras cu un motiv. Dacă știi să te uiți atent la detalii, o să observi că de fapt personajele din toate filmele lui trăiesc într-un univers comun. Și cumva după atâtea probleme adolescentine, relații problematice cu părinți și parteneri, furie, ură și extaz, vine foarte natural momentul ăsta care încheie un capitol. Momentul în care îți faci o retrospectivă și te duci să vezi ce mai poți să salvezi în speranța că lucrurile ar putea să fie și altfel. Din distribuție fac parte Gaspard Ulliel, Marion Cotillard, Vincent Cassel, Léa Seydoux și Nathalie Baye. Filmul a fost scris, produs, regizat și montat de Xavier. Pe scurt, e vorba despre Rupert, care în copilărie a avut un schimb de scrisori cu John F. Donovan, un actor faimos, și despre felul în care l-a influențat experiența asta. Și este un film super criticat, în special de spectatorii și criticii americani. Evident că asta n-ar fi o problemă dacă criticile lor ar fi punctuale și argumentate. Dar, din păcate, sunt doar niște false nemulțumiri bazate pe lipsa corectitudinii politice. Și aici mă refer la faptul că unele comentarii susțineau că e imposibil să abordezi un asemenea subiect, adică un băiețel care corespondează cu un bărbat adult, în contextul în care au ieșit la iveală abuzurile săvârșite de Kevin Spacey și Michael Jackson. Am mai spus chestia asta și o repet, ca să-ți faci o părere despre orice, trebuie să înțelegi mai întâi contextul. Dacă oamenii ar face puțin research, ar afla că pe vremea când Xavier era la internat, directorul internatului știa că e chinuit de ceilalți copii, așa că îi dădea voie să se retragă într-o cameră și să se uite la filme. Chiar dacă relația dintre director și Xavier nu a fost niciodată dubioasă, directorul a fost acuzat de pedofilie și s-a sinucis ulterior din cauza presiunilor. Mă rog, o să vorbim probabil într-un clip viitor mai pe larg despre corectitudinea politică. Din distribuție fac parte Kit Harington, Jacob Tremblay, Natalie Portman, Susan Sarandon și Katie Bates. Filmul a fost scris, regizat, produs și montat de Xavier. Pe scurt, e vorba despre Matias, care e un tânăr avocat, și despre prietenul lui Maxim, care are grijă de mama lui, care e dependentă de droguri, dar plănuiește să se mute în Australia și să o ia de la zero. Sora unui prieten comun de-al lor face un film studențesc, ei ajung să joace în filmul respectiv și, într-o secvență, trebuie să se sărute. Sărutul respectiv declanșează în amândoi niște emoții care ar putea să le schimbe viața. Din distribuție fac parte Xavier Dolan, Gabriel de Almeida Freitas și Anne Dorval.
În toate filmele lui vedem personaje complexe, hotărâte să lupte împotriva curentului și de cele mai multe ori să lupte chiar împotriva celor apropiați, celor pe care îi iubesc. Personajele lui nu doar că sunt surprinse în momente de criză, ci traversează perioade de tranziție. Toate personajele lui au în comun anumite trăsături și chestia asta se vede din modul în care Xavier alege să le reprezinte vizual. De regulă, personajele principale sunt prezentate în primă fază din spate. Asta ca să înțelegem că sunt niște oameni la care nu poți să ajungi foarte ușor, nici măcar atunci când fac un efort să se deschidă. O altă chestie comună e că atunci când personajele sunt prezentate din față, de obicei evită privirea spectatorului. Evită contactul vizual. Pentru că, așa cum am zis mai sus, personajele lui sunt surprinse în perioade foarte grele din viețile lor. Totuși, după ce trecem de partea de început a filmelor, avem acces aproape complet în intimitatea, fricile, dorințele și fanteziile personajelor. Foarte des vedem cadre în care totul e simetric și pe lângă estetică armonioasă, chestia asta ne arată felul în care se simt personajele în relația cu ceilalți. Xavier Dolan armonizează foarte bine încadraturile cu felul în care se simt personajele. De exemplu, în Tom at the Farm, cadrul se lărgește în momentele în care Tom are momente de anxietate. Iar în Mommy, cadrul se transformă aproape complet când ne apropiem de final și o să înțelegeți foarte clar de ce atunci când o să vă uitați la film. Xavier Dolan e actor, regizor, model pentru Louis Vuitton și a fost vocea lui Ron în filmele Harry Potter pentru varianta canadiană. Are 27 de tatuaje, unul îl reprezintă pe Dumbledore, altele sunt reprezentative pentru fiecare film pe care l-a făcut, iar restul sunt simbolice pentru fiecare dragoste neîmplinită. Un film de referință pentru el e Titanic, pentru că l-a văzut de mai multe ori pe vremea când era la internat. Tatăl lui, care e actor, a avut câteva roluri mici în filmele lui Xavier. Chestia care l-a influențat cel mai mult în toți anii ăștia e nostalgia pentru o copilărie pe care n-a avut-o niciodată. Xavier zice despre el că are gura mare și oamenilor nu le place deloc chestia asta. Dar un lucru pe care nu îl poate lua nimeni e că a fost mereu sincer cu el și cu cei din jur. A fost crescut exclusiv de mama lui și n-a avut niciodată parte de o figură paternă. Așa că, evident că există o parte din el în toate personajele masculine și o parte din mama lui în toate personajele feminine puternice pe care le prezintă. Spune că singurele povești de dragoste în totalitate reciproce pe care le-a trăit sunt doar în filme. Xavier a regizat videoclipul pentru piesa Hello a lui Adele. Toate filmele lui au avut premiera la Festivalul de Film de la Cannes. Mai puțin Tom at the Farm, care a avut premiera la Festivalul Internațional de Film de la Veneția, și The Death and Life of John F. Donovan, care a avut premiera la Festivalul Internațional de Film de la Toronto. Prima lui dragoste în copilărie a fost Leonardo DiCaprio. Și cel mai important, Xavier Dolan a reușit să influențeze puternic toată lumea filmului înainte să împlinească 30 de ani. Ăsta a fost episodul de azi, sper că vi s-a părut interesant și că ați aflat lucruri noi. Sunt curioasă de părerile voastre, așa că le aștept cu super interes în comentarii. Cam asta a fost, dacă v-a plăcut acest clip puteți să-mi dați un like, un share, un subscribe și ne vedem data viitoare. Ciao! Vă reamintesc că am făcut un... Nu mi-a plăcut cum am zis. Dacă e nume egiptean e Tadros. Așa se scrie, Tadros. Tadros. Monaco! Mai un pic și ziua lui, iubitul. Am zis perfect din prima. Mulțumesc. Știe băiatul. Merge mintea la băiatul, merge mintea la băiatul, la băiatul. În cazul lui chiar merge mintea la băiatul. J'ai tué ma mère. Domino. Hubert ăsta, care e canadian, e Hubert. Veci, dubios se simte pe limbă. Relația dintre French, croissant, baguette, c'est moi. The Death and Life of John F. Donovan. Dar, din păcate, sunt doar niște false sunt surprinse în momente de criză, ci traversează... Ce traversează, Miru? Strada. Da, mi ce drăguț mi se pare.
unul, ce e asta? Unul,